Salut! Sunt Luciano Lariu și facem update-ul săptămânal la proiectul Next Home Aviații, proiectul din spatele meu. După cum se vede pe arepa aceasta, deja am început să schimbăm culoarea fațadei. Sunt locuri în care am dat deja structurata, locuri în care au fost lăsate descoperite pentru Alcobond. Săptămâna viitoare probabil vom da schela jos și se va vedea mult mai bine fațada din spate. Haideți să vedem și de aproape cum arată. Ce am uitat să vă prezint, acum ceva zile, prin operațiunea aceasta, în care am adus o macara destul de mare, am montat acolo sus deasupra, se vede căciulița aceea, am montat ventilatorul pentru sistemul de aerisire din subsol. La intrare în imobil, deja s-a turnat rampa de acces. Aici vom avea 3 scări, care va fi platforma de acces, care va duce la intrarea în bloc, unde vom avea primele uși, după care un mini hall, al doilea rând de uși, după care hallul de recepție al imobilului. Tot aici, la intrare, vedem că deja s-au adus gălețile cu structurată pentru exterior. Avem diferite nuanțe, sunt toate trecute și pregătite pentru a fi aplicate pe exterior. E o lavabilă siliconată special gândită pentru a fi aplicată la exterior și a rezista intemperierilor din România. Acesta este o vată care se aplică în momentul de față la mansardă. La parter, suntem la stadiul de alb, așa cum spuneam și în rândul trecut. S-au tras tot ce înseamnă instalații pe poziție. Avem aici instalația pentru aer condiționat, scurgerea, acolo avem panoul de comandă pentru încălzire în partea sală. Avem tot ce înseamnă prize, clase pe poziții, interfon, prize de internet, toate sunt puse pe poziție. Se lucrează la micile finisaje, după care se vine pe lavabil și trecem la finisarea podelei. Pe spațiu comun, la parter, suntem în același stadiu ca și apartamentele. Se lucrează la tot ce înseamnă gletuire, s-au făcut grafurile la ferestre și uși. Casa scării a fost terminată și mergem împreună cu apartamentele în același stadiu. Suntem în camera tehnică, unde echipa de instalatori montează ducturile de pompare. Pe terasele de la etajul 1 am început deja să montăm despărțitoarele acestea, care sunt din aluminiu. Terasele vor fi în felul următor. Pentru intimitate, în zona aceasta s-au pus despărțitoarele acestea. Aici vom avea un pervaz de sticlă, după care acolo, tot pentru intimitate, s-a montat un pervaz de perete. La interioare, suntem la stadiul de alb. Deja aici s-a aplicat lavabil de la Alfa. La acoperire mai bună și a obține acest alb ultramat, așa cum numesc cei de la Apla, folosim găleți de lavabilă produse de ei. Sunt printre cei mai buni în piață și după ce se aplică, nu se ia pe mână. De asemenea, la etajul 1 suntem la aproape aceeași stadiu ca la parter, însemnând că s-a dat interiorul la alb, s-au placat băile, pe exterior, pe spațiu comun, se lucrează la finisarea biletului și aplicarea albului pe perete.
În camera tehnică, echipa de instalatori au montat deja tubulatura pentru evacuarea gazelor arse și de asemenea au pregătit scurgerea pentru condensare. Urmează să fie legate senzorile din fiecare apartament în parte și de asemenea acolo jos vedeți apometrile care vor fi montate pentru fiecare apartament în parte. La etajul 2 suntem un pic mai în urmă față de etajul 1. Aici se lucrează la finisarea gletului pe pereți. Urmează să aplice lavabila, aceeași lavabilă ca și la partea și etajul 1. Și la spațiile comune la fel lucrăm la aceeași finisare a gletului aplicat. Suntem în mansarda imobilului. Deasupra, acolo, deasupra capului, am montat deja paratrăsnetul. Fiecare imobil ar fi bine să aibă un paratrăsnet deja montat. Pe exterior se lucrează la fațade, iar în interior s-au făcut placările cu rigips. Și aici, după cum vedeți, am tras circuitul pentru aer condiționat și circuitele de încălzire în pardoseală, le vedeți acolo jos, și circuitele electrice de peste tot. Aici avem panelele pentru încălzirea în pardoseală și circuitul de apă. Apartamentul va arăta ca în schița de aici. Vom avea în zona aceasta bucătăria, aici va fi zona de living, aici avem o înălțime de 4,80 m, o înălțime destul de mare. Se poate crea, dacă se dorește, o zonă de loft fără nicio problemă. La fel aici, se vede deasupra, avem trase tot ce înseamnă instalația electrică pentru fiecare apartament de la mansardă. Acesta a fost update-ul de săptămâna aceasta de la Your Next Home din aviații. Pentru mai multe detalii vă stau la dispoziție la telefonul afișat aici sau puteți accesa în Google Your Next Home aviației și veți găsi destul de rezultate relevante pentru proiectul nostru sau mai simplu. Puteți accesa direct olimoproperty.ro la secțiunea ansamblu rezidențiale și acolo găsiți tot ce aveți nevoie, inclusiv posibilitatea de a vă programa un loc. Până data viitoare, nu uitați, stay safe și un like, un share sau un subscribe canalul nostru ne ajută să creștem și să facem cunoscut proiectul nostru din aviație.